Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru primele 5 zile ale lunii iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Zise toate acestea, înainte de a începe lectura, așa cum v-am obișnuit, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor voastre de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri. Iar cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. În felul acesta, fiind și gratuit, nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragilor, haideți să vedem și ce este important de știut pentru perioada asta între 1 și 5 iulie. Vine un moment destul de curios, destul de misterios, știi? Știți când se spune că nebănuite sunt căile Domnului? Ceva de genul ăsta, în care voi va trebui să fiți un pic mai blânzi cu voi înșivă, să vă vindecați sufletul, inima, mintea. Este o energie în care ar trebui poate să lăsați lucrurile să curgă de la sine. Dragii mei, eu aș spune că există o vindecare în curs. Există o vindecare în curs în care voi chiar va trebui să fiți un pic mai blânzi cu voi, să aveți răbdare, să lăsați timpul să vindece ceea ce este rănit. Să eliberați într-o manieră cât mai blândă, să spunem așa, ce nu vă mai folosește. Să aveți încredere mai multă în acest curs firesc al vieții, în aceste nebănuite căi ale vieții, ale Domnului, ca să nu forțați. Să nu forțați lucrurile. Eu văd o energie de tranziție mai mult la voi, dar o tranziție către ceva mai vindecător, mai bun. Haideți să vedem și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în perioada 1-5 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. În mare parte aici am vorbește de suflet, de inimă. Acum poate să fie, într-adevăr, în primă fază poate să fie mai mult pe plan sentimental, dar nu neapărat, pentru că sufletul, inima ne poate durea și dacă ne rănește un familiar. Da, nu neapărat să avem o relație romantică sau o dezamăgire din partea unui prieten. Atunci când sufletul este în suferință, nu trebuie să fie neapărat doar pe parte sentimentală. Avem pusnicul, avem un 8 de monede, avem un 3 de spade, da, aici se pare că într-adevăr pe relații este un necaz aici. Cavalerul de bâte și surpriza perioadei. Ia să vedem acum să le și clarificăm. Clarificăm pusnicul, te rog, pentru dragii mei din Taur. Clarificăm 8 de monede. Clarificăm 3 de spade. Ia să vedem de ce sunteți voi necăjiți.
Sunteți mai într-o pasă proastă, așa. Cavalerul de bâte, te rog. Și surpriza perioadei. Clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să vedem. Pe partea profesională avem pusnicul provenit dintr-un 7 de bâte. Dragilor, voi în ultima perioadă cu 7 ăsta de bâte e posibil să fie avut tot felul de obstacole în ceea ce privește munca, în ceea ce privește cariera voastră profesională sau pur și simplu ați trecut prin foarte multe examene pentru cei care ați dat foarte multe interviuri sau, cum am mai spus, examene pentru a obține un anumit post. Dar asta nu v-a făcut să renunțați. Asta v-a dat a fost foarte perseverenți, foarte curajoși, lucru care va ajuta să treceți peste aceste lucruri. În aceste prime zile de iulie, cu pusnicul aici, aș spune că voi veți petrece un timp analizând, planificând, înainte să luați o decizie importantă. Veți studia foarte atent toate detaliile unui proiect, unei propuneri, unei situații, îmi cer scuze, la nivel profesional. De ce? Pentru că poate că trebuie să vă implicați destul de mult și atunci vreți să fiți foarte bine documentați, posibil să consultați profesori, tot felul de experți, da? Acele persoane care vă permit să vă dați seama, adică să fiți la zi cu tot ceea ce trebuie să știți, cu toate informațiile. Și în speță foarte mult cei care aveți ca și ascendent, poate zodia Fecioară, dar în general așa pentru toată lumea. Așa că în aceste prime 5 zile din iulie, eu spune că veți fi un pic mai solitari. O să fiți așa ușor singuratici, dar nu o faceți aiurea, aveți un scop bine precis. Pe partea banilor avem un 8 de monede. De unde vine acest 8 de monede? De la un 7 de monede, luna și 9 de bâte. Dragilor, voi v-ați cam zbătut cu bani în ultima perioadă și chiar dacă nu v-a fost ușor, și dacă zodia Pești are vreo legătură cu vreo situație financiară, cert este că ușor nu v-a fost. Cu noul ăsta de bâte aici, a fost nevoie de foarte multă atenție, de foarte mult control în ceea ce privește cheltuielile. Chiar dacă poate unii dintre voi ați avut un venit stabil, dar acest venit l-ați obținut prin efort constant, printr-o muncă poate grea sau asiduă. Cu luna aici aș spune că au apărut situații financiare destul de neclare vis-a-vis de un anumit îmi cer scuze pentru bâlbâială, vis-a-vis de un anumit contract legat de bani, care nu a fost explicat bine sau ați avut parte și de niște cheltuieli ascunse, să le spunem așa, la care nu v-ați fi așteptat. Pe de altă parte, 7 de monede îmi vorbește totuși de o creștere. De ce spun o creștere? Pentru că imediat avem și un 8 de monede. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că situația în care poate voi ați investi niște bani sau v-ați pus voi niște economii deoparte, poate de care nu a știut nimeni. Dar mai degrabă aș zice că voi ați băgat niște bani în ceva și erați nerăbdători să vedeți și rezultate.
Lucru care a dus la acest 8 de monede. Așa că eu spune că bănuți, pot să vină niște bănuți în aceste chiar prime 5 zile din iulie, dar clar prin muncă, nu vorbim de noroc, vorbim de o perioadă în care veniturile voastre au șansa să crească. Lent, este adevărat, dar sigur. Ori că obțineți voi vreun job stabil, ori că apare un venit constant. Și asta pentru că voi veți fi foarte atenți la un anumit detaliu care chiar vă poate ajuta. Pentru cei care sunteți într-un cuplu, la voi sunteți necăjiți și toată supărarea voastră în relație, în cuplu, vine de la un 8 de spade. Asta ce înseamnă? Există o anumită teamă, o anumită frică. Posibil să existe o anumită tensiune între voi și partenerii voștri. De ce? Pentru că sunt lucruri pe care voi nu le spuneți, nu le comunicați. Sunt lucruri care le tot amânați. Lasă că vorbim mâine. Nu e momentul acum. Sau nu astăzi sunt obosită. Sunt niște lucruri care se tot amână. Nu se comunică, iar voi suferiți. Pentru că există ceva în interiorul relației voastre care, în afară de faptul că pe voi vă face să suferiți cu acest 3 de spade, arată o tristețe la voi, o dezamăgire. Posibil chiar de curând poate să fie avut o ceartă puternică sau să descoperiți un adevăr dur. De obicei să știți că adevărul în general doare. Dar dacă n-ar fi durut, nu s-ar fi inventat minciuna. Pe de altă parte, totuși, pentru a nu ne menține în această energie negativă, eu spune că nu e neapărat, cum să spun eu, poate să fie într-adevăr tristețe, poate să fie chiar și confuzie, să nu știi efectiv ce să mai crezi acest 3 de spade. Dar 8-ul ăsta de spade mie îmi vorbește despre o anumită izolare emoțională, o anumită neînțelegere. De ce? Pentru că în cuplu s-a tăcut sau s-au evitat anumite discuții, anumite clarificări între voi. Pentru cei singurei, la voi, dragii mei, un cavaler de bâte, zodii de foc, berbec, leu, săgetător, de unde vine? De la un 5 de spade și nebunul. Eu aș spune că voi ori ați avut vreo altercație cu cineva, nu știu dacă acest cineva era zodie vărsător sau zodie de foc, berbec, leu, săgetător, dar ce pot să vă spun este că posibil voi să fi intrat într-o relație mult prea rapid, mult prea superficial și ori respectiva energie s-a cam plictisit repede, sau voi. De ce? Pentru că avem 5 de spade, dar și nebunul. În mod normal, când nebunul apare lângă un 5 de spade, îmi vorbește totuși de un risc pe care ți l-ai asumat în momentul în care te-ai implicat în această relație brusc. Doar că e ca și cum, eu nu pot să țin pasul. E prea mult pentru mine, sau relația pur și simplu a fost ca un foc de paie care a ars intens și dintr-o dată s-a trecut. 5 de spade în situația asta aș spune că
nu știu, au apărut niște resentimente, au apărut niște dificultăți de comunicare. A fost ceva care pe voi v-a provocat, dar în același timp v-a făcut să vedeți un adevăr care e adevărat, v-a dezamăgit și are ceva de a face cu relațiile voastre din trecut, cu conflictele pe care le-ați avut în trecut, cu faptul că ați avut niște persoane în viața voastră sentimentale care la un moment dat au intervenit, să zicem așa, din punct de vedere emoțional în viața voastră. Voi trebuie să vă învățați lecția din aceste eșecuri amoroase. Pentru că se pare că există tendința de a repeta aceste lucruri, de a vă arunca așa cu ochii înainte. Pe ideea vive la vida loca. Da? Trăiește-ți viața într-un mod nebunesc. O poți face, nimic de zis. Dar nu pe o perioadă nedeterminată. Zic. Aici ce văd eu cu cavalerul de bâte, mai ales văd foarte multă impulsivitate, văd ceva care vine ca un taifun, așa, cum vine așa și pleacă. Surpriza săptămânii o aduce un 8 de bâte, ceva care vine foarte rapid. De asemenea are legătură cu zodia, posibil cu zodia fecioară sau zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Pajelul ăsta e o veste care te va pune foarte tare pe gânduri, dar să știți că mult timp nu o să aveți și va trebui să acționați. De ce? Pentru că e o acțiune foarte dinamică, comunicări rapide, vești rapide, progres accelerat, viteză. Da? Așa că va trebui să acționați în consecință. Dar la voi, într-adevăr, o veste importantă care o să vă pună un pic pe gânduri, o să vă pună să analizați foarte atent și cu o răceală, fără să vă lăsați influențați de ce simțiți. Trebuie să fiți cât mai raționali, pentru că lucrurile să știți că o să se miște foarte, foarte rapid. Haideți să vedem și ce mesaj am pentru voi. Ia să vedem. Două mesaje. Drumul către multe porți sau multe uși, opțiuni, explorare, deschidere. Atunci când viața îți prezintă mai multe uși, alege Stați așa un pic să vedem. Deci atunci când viața prezintă mai multe uși, alege pe cea care cumva te atrage, în care tu simți că, cum să spun eu, că îți dă variante și care nu te încorsetează sau nu te prinde ca într-o chingă așa, care îți dă un pic de mobilitate în, cum să spun eu, în mișcare, și că aș vrea să găsesc cel mai bun exemplu. Să deschizi acea ușă căreia tu poți să-i faci față. Odată deschisă, tu poți să-i faci față. Nu te arunca pe acele propuneri, pe acele uși, să zicem, porți, unde tu vezi că riscul este destul de mare. Pe de altă parte, mai avem lanterna orelor ușoare sau ne vorbește de
ar trebui voi, dragilor, să vă luați așa niște ore de liniște. Nu este întâmplător că am avut atât aici cât și unde era aici la surpriză, am avut pusnicul. Pusnicul în general ne vorbește de o stare de liniște, o stare de calmitate și cu această lanternă a orelor ușoare, suave, da? În care se pare că chiar aveți nevoie ca voi să, cum să spun, să vă dați timp, poate să vă odihniți, să vă dați timp să, cum să spun, să nu vă mai grăbiți, să nu mai fiți agitați, să fiți voi până la urmă. Este bine știut lentitudinea Taurului și nu pentru că ar fi leneș, ci pur și simplu are ritmul său. Pe voi vă poate debusola un ritm foarte alert și cred, am convingerea intuitiv că despre asta e vorba aici. Cumva să faceți lucrurile în ritmul vostru, fără să vă supra-solicitați. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru primele 5 zile ale lunii iulie. Eu, desigur, vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.